pauză de poezie pentru mine e când chiar încep să răsfoiesc cărțile. Uite, acum citesc Călătoria către sine. Este, de fapt, sunt memoriile unui psiholog. E foarte tare. E foarte interesant și vorbește, atinge și subiectul despre relația cu părinții și de anumite regrete pe care le-a avut mai târziu pentru că n-a știut să comunice, apropo de comunicare, și cum a ajuns el în ipostaza de tată. E foarte interesantă cartea. Mă plimb, ies cu prietenii, socializez pe bune, cânt la pian și iarăși mă reușesc să mă deconectez foarte bine, așa. Poezia e peste tot, înțeleg. Da. Dar poezia e în orice. Și în camera asta e poezie. Unde? În toate colțurile. Dacă vrei, stăm și ne uităm atent. Nu fac mișto, nu mai râde. Unde e, Paul? Într-o cameră. În camera ta, de exemplu. Hai că asta pare deja... Pare mai rece, dar nu e. În camera ta, unde găsim, unde am găsit poezie? Nu dăm adresa, bineînțeles. Dar... Strada... Da. În ce colțuri? Unde ți modelezi? Unde ți plasezi? Cum îți crezi? În sufragerie. În sufragerie se întâmplă. Și nu doar pentru că acolo am cărțile, că am și în dormitor, că am peste tot cărți. Dar acolo mă simt eu, să zic, în elementul meu. Probabil că acolo e și pianul și atunci când mă simt inspirată mă duc repede și iarăși anumite note mă fac să rezonez într-un anumit fel și să trezească ceva în mine, dar pe canapeaua mea din sufragerie, acolo. Și în general seara, târziu, când deja simt așa că blocul doarme, știi? Atunci parcă simt că se face cu adevărat liniște, nu știu cum să spun, probabil că sună puțin. Dar parcă e liniște, parcă nu mai aud copiii care așa nu mai bătă nimeni cu aspiratorul, nu se mai întâmplă nimic. Și atunci când știu așa că toată lumea doarme, parcă sunt eu așa în spațiul meu intim și vine mult mai ușor. Ce note te inspiră? Ziceai de notele care... Acordurile minore mă inspiră. Nu știu dacă... Eu nu sunt trist așa, dar mă inspiră acordurile minore foarte mult. Se pare că spun așa o poveste mai mult decât acordurile majore, de exemplu. Și în camera ta? În camera mea... Care sunt colțurile cu poezie? Cum arată camera ta? E pe dezordine, e pe ordine, nu, e pe... Am așa un OCD. E pe curățenie. Da? Da, da. Nu, și nu-mi place. Curățenia, da, ți inspiră? Ce se întâmplă atunci când fac curat? Cumva meditez. Parcă fac curat în viața mea, nu știu cum să explic. Și fac des curat. Dau foarte des cu mătura. Am o problemă. Gen, da, dau de foarte multe ori cu mătura pe zi. Și atunci e un moment, da, de... Da, jur că mă liniștesc. Deci dacă am nervi, mă duc și dau cu mătura. Deci pentru mine funcționează. Probabil că... Da. Nu, dar funcționează și ca o introspecție, exact, ca un... Exact, exact. E funny, că al meu știe că atunci când dau cu mătura, nu vorbește. Mă las acolo. Ești într-un moment de poezie atunci. Exact. Și n-ai moțunași, n-ai păpușele... Am câteva jucării păstrate de la oameni pe care, de la oameni atunci când am fost la concerte și le-am primit, dar da, sunt așa cumva cu valoare sentimentale și de-aia le țin acolo, dar în rest nu, e destul de minimalist așa, nu e încărcat. Am așa niște, să zic... lucruri care dau un fel de sare și piper locului. Care sunt? Pozele, de exemplu. Uite, de exemplu, în sufragerie îmi țin toate primile așa într-un loc, într-un colț, nu neapărat la vedere, dar place mie. Niște perne colorate și una cu niște paiete. Și e cumva foarte relaxant că are două fețe și atunci le dai așa și e un fel de antistres.
Repet, nu e un spațiu încărcat. E un spațiu mai aerisit așa. Dar sunt spații pline de poezie, ca să o numesc da, așa, pentru că te inspiră circule, și te... Dacă e prea încărcate, simt că vine așa peste mine și atunci las să respire locul.